mai sunt Andrei și jucăm Scarlett. Dacă vă place, să apăsați și pe butonul de like, subscribe și comment. Dacă mai vreți episoade de Skywars. Bun, suntem aici pe serverul nostru, pe Blockman Multiplayer. O să-mi luați linkul meu în descriere, pentru că nu știu de ce. O să las. Asta nu contează. Dar, da. Trecem la aici. Bun, cred că vă cred că cu jumătate. Bun, nu contează. Mi-au gămat de miară de acolo. Nici ar trebui să-ți ia. Că jocul iar e de prea tare. Așa cred că e bine. N-avem pantaloni. Doamne. Este foarte greu fără pantaloni. Știu dacă o să se audă mai încet, trebuie să dăm foarte în prima tare, așa. Nu știu, așa se aude el mai încet, nu știu ce căcat are. Cred că ăla are flybanul. S-a dus doar el în mijloc, ăla, nu știu ce face. Văd că are pantaloni. Nu știu dacă pot să câștig fără pantalon, dar da. A făcut podul ăla, mergem pe podul lui. Ca să nu mai facem noi să dea el cu noi jos, așa mergem direct pe podul lui. Ne uităm să vedem. Așa, nice, poate fac rost de pantaloni, am făcut, dar nu chiar atât de buni. Totuși sunt pantaloni obiți. Acum mă trebuie să dăm gata. Andrei s-a dus în mijloc. Merge pe ăla. Haile, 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 haile. Haide mă, ridică-te, mă, pișat. Ce, bă, cum să dea să mă omoare asta? Ar fi culmelor întâi. Bine, nu prea mă duc în cețele de sus, dar în fine. Așa, o să vedem. Mi-a trebuit un arc. Uite, mi-am prins săgeți și am 12. Adică 12. Vorbesc și eu ca un politicos. Bine, n-am fost deloc politicos, dar... Doamne! Când vreau și eu să-i bat pe ăștia acasă. Mai sunt eu cu unul. Unde ești? Măcar să-ți fac eu onoarea să nu cad după mapă, că vreau eu să te omor. Sau să mă omor, nu știu, care dintre ei nu. Facem spor. Bine, ce podul ăsta era făcut. Mamă, dacă nu știu dacă ați văzut. Dar era să mă duc. Uite și pacerul. Pe cel tip, hai să mâncăm să nu prea avem viațică. Ce zic, bă? Haide, bă! Care l-am făcut pe ăla sus, deci nu știu dacă ați văzut, dar a fost foarte greu de văzut, adică iată așa să mă arunc, să văd ceva. Oh, ați văzut? Am pus loc să cur. Bine, ca toată lumea poate asta. Bun, suntem pe locul 4, până să pun pauză și o să revin. Am revenit, m-am băgat cam ultimul pe mapă, nu știu de ce, dar asta nu contează.
Așa. Bun. Ar fi șmecher dacă ar exista să bagi nivele, să îți eșantezi lucruri. Așa? Bun. Ce păi e asta? Să vedem dacă putem să sărim din prima. Se pare că putem. Yes. Se pare că mai a venit unul, dar să ne punem repede armura. Să ne punem și bătaia. Da, a venit unul în mijloc. Andrei, prima armură a prins. De un spray, că fără că nu faci nimic. Da, bă, ce spray? Așa l-a scris. Vine încoace, bă. Bă, tu de-aia supraviețuiești, bă. Bă, tu de-aia supraviețuiești, că Andrei trebuie să vină să te omoare. Uite, te-a omorât, ia uite. Ia uite și pe toate, bă. Și acum să vin la clean-up. Și acum să vină unul la clean-up și să ne omoare pe toți. Am văzut unii m-am jucat. L-am omorât pe unul. Vine și al doilea, vine și al treilea și vine și al patrulea și al patrulea. L-am omorât, dar m-am scăpat cu jumătate de inimioară. Deci a fost un bulan. Deci bulanul ăla îl întâlnești. Nu văd că mi-e piciorul îngurat de pe ăsta. Taci. Mamă, cât a dat fraierul. Oh, ce noroc. A prins bine un combo și nu cred că pot să zic hack-ul, dar vă zic că pentru că sunteți abonații mei și dragi. Deci voi când o să intrați acolo cu bloc la Skyors, eu zic la Skyors, pe mine nu mă interesează la altceva. La Skyors îți arată o sabie, deci o sabie, o armură și o inimioară. Eu dau la sabie și dacă le dai câteva sabii, le dai foarte mult damage, adică m-am sugestii. Ia uite, doamne, știu prost. Dai în el și mai sunt eu cu prostul ăla care îulă, că a făcut pe ăla. Uite, ai făcut pe ăla? N-am tăcut să dau în tine. Noroc. Mai sunt în niște. Deci până când adică a venit unul. Mă, dacă nu le dai damage la ăștia. Și dacă vine și el acum. Unde am să avem? Am măcar să zici, n-am măcar să zici. Mamă, n-a venit ăla. Dar ce dracu a făcut? Ia uite-l pe unde e. Unde e colonel? 4 kill-uri. Da. N-am nici asta astăzi. Dar 4 kill-uri sunt mișto. Așa. Mă așteptăm să ne scoată. Eu cred că pot să calzi.
să, dar nu poți. Bun. Bun. Așa. Am pus să pun pauză. Și am revenit, fiindcă când am început filmarea mi-a dat un mesaj. Aia asta. Asta ce spune Ilie? Ilie spune ce aș face cu $1.000.000. Bă, ce ai face cu ei? Păi, ce să faci cu ei? Andrei, vreau să fie președinte. Să mergem mai mult de 14 like-uri, Andrei o să devină președinte. Asta nu o să se întâmple, dar spunem așa. Și dacă sunteți de 14 like-uri, o să fiu președinte. Deci bun. Sper să nu dați like, vă rog eu frumos. Așa. Îmi băgăm aici. Era să cad și nu era chiar atât de bine. Odată și odată o să fac să fac bot aici. Noroc pur ca ăsta n-ai văzut la nimeni. Păi dacă vine și prostul, ce-am făcut? Ce-am reușit? Nu veni la mine, bă, că n-am viață, nu veni. Dacă ești prost. Așa, Andrei acum să duce frumos pinsul. Ce era să cad dacă nu era blocul acolo? Mă, dar pe mapa asta mă enervează. Pentru că pe mapa asta nu există undeva să nu trebuie să pui tu bloc. Deci nu există. Uite, acum păstura n-am, o să mori, pentru că n-am ce să-i fac. Uite, acum dacă nu stau și pot să mă omoare. Hai să vedem ce pot să-i fac. Nu cred așa ceva, băga mine. Ai, mă! Mamă, ce a durat cam 3 minute aici, în ăsta să termin un meci. Da. Oameni buni, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă Andrei vrea să... Dacă Andrei o să strângă mai mult de 14 like-uri, o să fie președinte. Da, pa!